În momentul în care nu este aprobată, pilotată, pentru că cetate stat, doi, nu este aprobat buget public național, la care aveți transfer. La care avem încă multe așteptări. Așteptări și angajamente. Așteptări care sunt din restanțele pentru anul 2015. Și altul. Și, mod normal, este prematur astăzi să discutăm despre formula pe care am putea să o avem finală. Aceasta nu este finală. Mai mult sau mai, mult, mai puțin finală, deci nu poate fi adoptată la Consiliu în viitorul cel puțin cel mai apropiat, dar în 10 zile, 2 săptămâni de zile, dacă nu mai se poate. După mai. Nu, nu, eu întreb, ca să fie clar. Nu, în varianta ideală, bugetul local se aprobă după ce sunt clarificate cifrele și la nivel de stat, mai ales că avem carență. Eu, ceea ce am expus până acum a fost neclaritățile care sunt sau incertitudine pe care o avem noi pentru partea de venituri, dar avem și mai mari probleme, hai să spunem așa, pentru partea de cheltuieli. Fiindcă, așa cum am spus-o și în cadrul ședințelor operative, suma cu care a rămas bugetul de stat către municipalitate pentru anul 2015 sunt 105 milioane, care în mod normal trebuie să regăsească în bugetul de stat pentru anul 2016 sub formă de transferuri neacoperite. Doi, avem o diferență dintre numărul de copii care a stat la baza calculării transferurilor cu destinație specială în luna iulie, atunci când am făcut estimările colegii la Ministerul Finanțelor, și numărul real în copii din instituțiile preșcolare și instituțiile școlare, ceea ce face o diferență, dacă nu greșesc acum, de 47,5 milioane lei, care iarăși, în nota metodologică a Ministerului, ea există o sumă, dar ea este diferită de cei care ar fi necesare pentru acoperirea cheltuielilor, de fapt, reșând de numărul de copii e real. Noi putem să vorbim astăzi pe componente diferite a bugetului, dar nu putem aproba varianta finală, pentru că asta ar fi un fel de diligență. Oricum, ar trebui să se revină, până când nu este bugetul și politica bugetară. Să facem o parte de finanță.